începând de mâine de dimineață, Spitalul de Contagioși deține, este în posesia și va putea să lucreze cu echipamentul pentru efectuarea analizelor, probelor prelevate de la suspecții de coronavirus. În cadrul Spitalului de Contagioși este un spațiu special amenajat pentru așa ceva. Sunt persoane instruite ca să preleveze probele, să facă analizele pentru coronavirus. În prezent, în județul Dolj, mai sunt în carantină 10 persoane într-un spațiu special amenajat în Craiova. Este vorba de 2 stewardese, 3 persoane din localitatea Sadova Dolj și alte 4 care au intrat în contact cu cetățeanul italian confirmat cu coronavirus. Alte 370 de persoane din Dolj sunt izolate la domiciliu.